Un număr de matriculare mai inedit de Arizona, GMBL 44, Gumball 44. Mercedesul despre care vă povesteam, în 1970 fabricat, e de vârstă cu mine. Să aplaudăm 280 SE. În momentul ăsta am cea mai veche mașină din concurs. Manny Brothers! Number 41! Ron Busing și Lawrence Montoon! Brabus G600! De fapt, e G6000 pe el, dar... Echipajul cu care am avut ocazia să stăm de vorbă puțin mai devreme, Wolfgang Schattling, numărul 63. Haideți să aplaudăm o super mașină, Mercedes-Benz C63 AMG Black Series. That's the Gumball Rescue Team! Yeah, give it up for them! Matthew Toretti, Bradley Bell, Lamborghini Aventador Roadster 2015. Spune papa echipajului cu numărul 32. Acum primul McLaren care se pregătește să ne părăsească, numărul 53. Rasmussen și Steven Bock, McLaren 650S din 2015. Thank you guys. Let's hear that McLaren shout a little. Yeah. Echipajul cu număr iubit de foarte multă lume prezent aici în piață, 69, Richard Clark și Stanislav Piskin, Ferrari 458 Spider. Do it again. Thank you! Nu s-a auzit nimic din public, v-a plăcut? Cam da! Următorul echipaj 117, 117.